Ne dorim să mergem în Cupa României cât mai sus, de ce nu, să jucăm și finala. Steaua București va disputa sâmbătă de la ora 12 în Templu partida din etapa 7 a Ligii Secunde împotriva celor de la Unirea Constanța. Ștefan Pacionel a marcat două goluri extrem de importante pentru roșalbaștri în două momente cheie ale jocurilor cu Dinamo și Flacăra Mureni. În derby a adus egalitatea pe tabelă înainte de pauză, iar în cupă a înscris pentru 2-2 în minutele suplimentare ale reprizei secunde, ajutând echipa să se califice în turul următor al Cupei României. Ștefan, 3 goluri în ultimele 4 partide pentru Steaua. Te afli în cel mai bun moment al carierei tale? Da, așa este. Mă aflu în cel mai bun moment al carierei mele. Mă bucur pentru acest lucru, dar prin dăruire, muncă și seriozitate poți ajunge unde îți dorești. Cum ai început fotbalul? Când aveam 7 ani, împreună cu fratele meu, bine, el era mai mic. Stăteam acolo, se juca, dar îi plăcea și lui. Suntem amândoi la un club mare, cum este Steaua, și sperăm să facem cât mai bine aici. Fotbaliștii antrenați de Daniel Oprița au aflat și următorul adversar din Cupa României. În play-off, echipa noastră o va întâlni pe stadionul Steaua într-o singură manșă, pe Chindia Târgoviște, meciul urmând să aibă loc în jurul datei de 28 septembrie. Care e visul tău? Visul meu este să joc cât mai bine la Steaua, să promovăm în prima ligă, să câștigăm un titlu.